După jocul modest prestat de cei care au fost vicecampioni în sezonul trecut, multe voci au ieșit cu declarații referitoare la cauzele rezultatelor slabe. Printre cei care au încercat să găsească scuzele au fost și persoane care au spus că principala cauza jocului slab al Pandurilor o reprezintă posibile salarii restante ale jucătorilor. Antrenorul Petre Grigoraș a infirmat astăzi aceste zvonuri, spunând că jucătorii sunt cu salariile la zi, iar probleme nu sunt de ordin financiar, ci pe teren. Nu pot să spun că nu există dorință sau că jucătorii nu vor să câștige. Nu, e o greșeală. Am auzit și discuții de genul ăsta prin oraș, că nu vor să joace, că sunt probleme financiare. Nu există nicio problemă financiară, nu s-a plâns nimeni de bani. Problemele cele mai mari sunt atunci când intră pe teren. Referitor la situația financiară a Pandurilor, președintele CS Pandurii Mihai Prunariu a declarat la un post local de televiziune că în sezonul următor bugetul clubului va fi de maximum 5 milioane de euro, iar obiectivul este clasarea în locurile 1-6. Mai mult decât atât, salariile jucătorilor vor fi mai mici, iar primele de joc, dacă vor înscrie, vor fi mai mari.